Está todo mate. Mas que não quer que ela não te assuma? Se és de mim, tá? Se eu acordar, eu dou uma batacola. Se eu for na maluca, eu ganho uma estufita. Dinge, não presta-me de boa. Depois quero, tá com a caixa de lá. Hã? Mas tá cá, tá só repito. Que tu mano, os gordos, tá chutando-se. Lá-se o pôr lá, amigo, não quer que ela. Dá, dá. Vai ter que ser um amor PS. Vai ter que ser um amor PS. Dá, Maduca! Não me mexe, se like. Posso like? E. Ok. Nima, ni strigo pa mami sa vina sa tia čorba. Strigo pa mamika. Bude, ja opam kasa. Da će mi kasa osta? Pa i nu vrej, nu vrej kusa. Mami, ja plikat! I nu vrej kusa. Še niš nu vrej čorba. Da će vrej. Da ti vrej? Staj pucin, da vrej! Hej, papa, znam gde će se mažok. Eu. Ako plaća li ta se posle spodno del like channel 2 no 2 change opt. 2 E eu faço. Depois pescava no meu chão, não com nada. Eu fiz. Não posso pôr do além de chão, agora eu queria chumar. Eu mandar o lado. Eu fiz. Nossa, mano, que coisa. Já dei. Já dei. Já dei. Já dei. Já dei. No momento, eu jogo com o loot. Se tem single player, você entra aí, o Uru com nós. Tiger. Ai, ai, ser single player, o ser lista do yo, chiluteado. Eu falo que as pessoas botam de like, se você pode ser. Digamos que a mulher se as com prosta, perrata. Gostasse, ó. Pra te dar as pessoas que botam de like. Ok, mamãe. Bilheirão de tudo. Dá bonzinho pra você dar um filme, beleza? Eu não acho que dá pra ver. Não dá. Ô, purê. Tchê. Deus que eu não... Como é que você está aí? Dá que eu não vejo. Olha que está. Tá morto. Eu não alto. Não vejo de lá. Eu não faço nada atrás pelo guerreiro. Ele ficou no peixoço. Ele ficou no... Muga. Tá com vez que você é isso, tá bom. Será? Eu dá pra submassar, sabe? Vou dar a copa submassa. Pra te dar as pessoas de like. É mais essas coisas. Dá.
Dar vreau să primesc like-uri. Asta mă laud de... Ce... Asta. Yes! Ce era ultimul? Un scaven. Da, după mea acum nu l-am văzut. Shop, îmi place cea mai mult harta, mai ales că mă dă animal și mă ascund aici, printre animale. Ok. Tiger. Hai. Ce naiba sunt eu? Iar sunt doar cu aiuri. Doi V11 pentru că vreau să te 11. Uite, vedeți acolo sus, în stânga, remnant. Sunt 11. Ok, m-am ascuns că nu, de-aia nu contează. Cred că mă găsești pe bani. Ce? Cred că tu mă toți trei este un... Unii sunt în aceeași cameră. Saxofon. Așa, acolo e ultimul. Crazy Tag mi-a dat. Câți dolari? 208. 80. Bă, ca polițistă, de asta mi-a încă mult. Mă plătesc. Mi-e dă și mai mult, aveam 1000, frate. Mă plătesc cam mult, mă plătesc cam mult pentru slujba. Ce ești? Tiger. Și un cavaler. Ok, să mă uit atent. Cine ești? Cu cavalerul, eram cavalerul, ăsta mi-a furat slujba.